numesc Vlad Mihail Simon și trăiesc din muzică, cânt. Nu sunt căsătorit, tocmai a născut iubita mea, un băiețel, are 3 săptămâni, astăzi a făcut 3 săptămâni. Și am zis că totuși nu e o situație extraordinară din punct de vedere material la noi, ea nu muncește. Și să încerc să văd ce se întâmplă. Poate reușesc să fac ceva mai mult decât am putut să fac până acum. Să intre! Să intre! Să intre! Și-a intrat. Uite-l că vine hotărât. Uite-l ce... Bună seara! Chipeș e. Bună seara! E echipeș. Mă numesc Vlad Simon și vin din Sibiu. De ce ai venit la X Factor? Am venit să câștig pentru fiul meu, am venit să-i... Vreau să-i ofer o viață mai bună. E important să-ți încerci norocul și e important să crezi în destinul tău. Ce ne cânti astăzi? Ray Charles, Hallelujah, I love her so. Let me tell you about her. All right.